Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Suntem pe cel cu Hack. Suntem aici cu Cipri. El nu se aude, după cum v-ați obișnuit. Nu se aude, dar eu vorbesc cu el. V-am arătat atunci. Mai arăt o dată, uitați. Bătonani. O să încerc să bat și eu pe cineva, dar nu știu dacă pot, nu controlez chiar atât de bine acest cap sau ce-o fi el al lui Nani. Ultimatul Nani. Na. Am făcut și un videoclip pe TikTok. O să vă arăt într-un videoclip. De fapt o să vi-l arăt după meciul acesta, TikTok-ul meu. Dacă vreți să dați un follow. Și pe Instagram. De fapt, cred că o să vi-l las în descriere. Am revenit, am pierdut. Ce sigur. Să vedem cu cine să mă joc. N-am cu cine. N-am cu cine să joc, sincer. Cipra la Piper, eu nu știu ce să iau. Iau pe ea. Adică, de ce nu? Două Piper, bine, mă. Poate ne bat. Dar la cum dă coltul ăsta... Nu știu ce a vrut să facă. Nu știu de ce m-am oprit acolo. Eu am mers, dar nu știu ce a fost acolo. Nu! Ah, bine. Normal ar trebui să stau să-mi încarc HP-ul. Dar... Hai! Încerc să joc cât de bine pot. În același timp ce am bătut. Am bătut și pe bază. Meciul ăsta e câștigat. Garantat. Bun. Am câștigat acel meci. În comentarii să-mi spuneți pe cine vreți să fac rank 35. Poate o să aleg pe cineva din comentarii. Amber aia dă ca descrierea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 1
Bun. Nu ce-am făcut ultima dată degeaba. Nu, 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 nu. Ai! Oh, wow! Cum am bătut-o pe acea Amber. Auto-aim. Turetele le-am consumat. Ce face auto-aim, băieți și fete? Dau fix la țintă, ești nebun? Ai, bă, nu uită-te și tu cum dau. Mamă, cât de aproape. Nu, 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 nu. Să vedem, da, oh, bine. Am bătut și pe acea Amber. Mă derutează Cipri că vorbește peste mine. Auto-aim, băieți, nu îl folosiți, dați hiturile voastre. Decât dacă este cineva aproape de voi, dați auto-aim. Dar așa nu. Tu? Bun. Bine, sigur avem win. Ne-am aruncat pe acea trambulină, mai bine nu ne aruncăm. M-a bătut acel Spike. Puteam să-l bat, dar nu. Puteam. Bă, am dat hit. Au. A consumat un gadget degeaba. E bine, Spike. Dacă avea și B asta, B. Ca să nu sară haterii prin comentarii. B. Dacă avea așa hit mai mare. Da, are destul de mare, deci. Ah. Bine, scutureta. Nu! Pierde meciul. Măcar de fapt nici nu l-am bătut eu pe acel Spike. Nani. Să vedem dacă putem să facem ceva și cu Nani. Suntem pe nus, după cum vedeți. Ready, Cipri! Dai ready! Doamne ajută că a dat ready. Am dat hit-ul ăla, credeam că sunt cu B. Meciul viitor o să iau Piper. Nu-mi pas că am rank 35 pe ea.
Bun. Care zic că băutut ce pe... Nu știu, sincer, pe cine. Am uitat. Am câștigat meciul. Bun. Nici mai o Piper pentru că este final de episod, nu mai... O să închei aici episodul pentru că are 10 minute și nu uitați de like și subscribe și pa!